Gândim pozitiv pentru că suntem literalmente negativi. Ne iertăm permanent și căutăm iertarea tocmai pentru a putea păcătui din nou. Ceea ce merită cu adevărat un vot este pruncul care se naște din pântecul femeii. Să votăm pentru copiii noștri. Fiecare femeie este un Dumnezeu care creează. România nu are nevoie de președinți. România este o ființă, pentru că noi, ca ființe vii, constituim România. Omul nu are nevoie de suferință, nu are nevoie să se îmbolnăvească pentru a înțelege că este greșit ceea ce face. Este suficient să se privească în oglindă. Un președinte este un om care, din momentul în care va deveni președinte, va uita cine este, va uita de el. Comunitatea reflectă imaginea președintelui, pentru că, în esență, o comunitate va alege, culegând întreaga experiență concret senzorială și exprimând-o prin votul său. Este momentul în care oamenii care trăiesc în orașe să beneficieze de o apă structurată, vie, biodisponibilă. Apa reprezintă miracolul uitat. Cuvântul se creează din apă și minereu, iar cuvântul pe care noi îl sorbim prin fiecare înghițitură de apă și pe care îl formatăm gustând din fiecare cristal de sare este cuvântul care prin vreme va vindeca întreaga umanitate. Dragi noștri prieteni, bună ziua! Bine v-am găsit astăzi la o emisiune pe care vrem să o punem în slujba domniilor voastre pentru a ajunge să înțelegem care pot fi schimbările pe care Gabriela Braniște le-ar putea aduce ca elemente ajutătoare în viața noastră dacă ar fi pentru 4 ani, pentru un sezon de președinție. Evident că vorbim dintr-un rol în care nu se știe dacă va fi așa sau nu, însă putem să ne pregătim mințile și sufletele în sensul în care putem să facem schimbări pentru conexiunea cu noi înșine și întoarcerea la glia, la lumea noastră autohtonă și la partea care ține de bunul simț, de viața simplă, de viața onestă, pe care am putea să o descoperim dacă Gabriela Braniște este președinte. Ceea ce înseamnă că aceste măsuri birocratice sau politice sau de schimbare nutrițională, schimbare conceptuală și educațională și chiar și comercială pot să fie direcționate de către un om care într-adevăr a ajuns să verifice experiențial ceea ce înseamnă viața în sânul naturii și fără etalare comercială, fără mândrie, fără interes, ci cu un bun simț exagerat uneori și cu o doză de smerenie pe care o arată doar acelora care o cunosc cu adevărat. Ceea ce vrem să vă propunem este să nu luați acest lucru ca fiind într-adevăr o obligativitate, ci o invitație, o propunere să vă faceți voi temele așa cum vă gândiți că ar fi mai bine, până unde decideți voi, pentru că Gabriela Braniște este din acest moment președintele acestei glii și se va poziționa în ea însăși în folosul contribuabililor, în folosul cetățenilor, în folosul oamenilor care iubesc țara și în folosul oamenilor care se iubesc pe ei înșiși și își fac ceea ce este mai bun să-și facă. Așa cum și ea face de asemenea, pentru că, după cum bine știți sau o să descoperiți, este o ființă umană care trăiește în sânul naturii, umblă cu buteriile de apă după ea, din care m-am servit și eu aici, și am văzut cât de mult se îngrijește de lumea sa interioară, ceea ce într-adevăr este un exemplu de status quo, că a ajuns să cunoască cine șade înăuntrul acestei ființe, care este îmbrăcată într-un corp material și se manifestă prin el. Gabriela Braniște, președintele unei țări care își vrea binele și care a fost de mult timp, de acum 5.000 de ani, înainte de Hristos, sau acum 7.000 de ani, înălțată prin descoperirile lui Grigore Albu Gral ca fiind una dintre acele țări care a fost mântuită din trecut să ducă o povară și o binecuvântare în același timp a ceea ce înseamnă sfințenia românului, bunul simț, întoarcerea la natură și la el însuși,
ce putem să facem noi ca indivizi să primim direcțiile pe care tu, ca președinte al României, le ai? Ce schimbări putem să facem, să te acceptăm, să te susținem, să-ți oferim această valoare întru totul și în acest moment, da, ești președinte. Bine te-am găsit. Este adevărat că situația pe care o creezi cu acest scenariu ne conduce într-un trecut într-atât de îndepărtat încât până și Dumnezeu l-a uitat. Ai fost și voievod, ai fost și preoteasă, și înaltă preoteasă, și din alte ordine și din alte inițieri, ai dobândit multă experiență în tine însăți. Azi, pentru că poți conduce, care sunt mijloacele prin care tu astăzi poți conduce? Primul și unicul mijloc este acumularea. Noi suntem împreună într-o societate creată prin instrumentul de ajungere. Ne luptăm să ne ajungem și ajungerea este o mecanică ce, din păcate, din nefericire pentru noi, lucrează spre binele unor indivizi, dar în detrimentul majorității. Acumularea este metoda și mediul ca remediu pentru noi, ca populație, de altfel ca țară, care păstrăm o tară. Tara pe care trebuie să o tratăm este ajungerea, iar remediul este acumularea. Acumularea reprezintă modalitatea prin intermediul căreia un individ lucrează pentru binele întregii comunități. Își asumă și, într-adevăr, se responsabilizează să fie serviabil și susținător al unei comunități și să-și dozeze timpul încât să satisfacă nevoile proprii cât și ale comunității. Și acumulează cum, ce, din ce? Dintr-o singură tură de născătoare. Din Mai exact. natură. Natura este o singură tură de născătoare. De aceea, acumularea va conduce la îmbogățirea întregii comunități, care se definește comunitate prin simplul fapt că este un bun comun. Comunitatea se descifrează conceptual ca o structură care presupune că bunul tău este și al meu și că bunul nostru este al tuturora. O astfel de conceptualizare din partea unui președinte, cât de mulți oare ar putea să o îmbrățișeze? Că nu e ușor de înțeles, e ușor de înțeles, dar greu de făcut în practică. Într-o asemenea comunitate se anulează în sine, conceptual, dualitatea cauză-efect. Într-o asemenea comunitate nu va exista crimă, furt sau furdă, nu va exista înșelăciune, minciună, pentru că ele sunt consecințe, efecte ale unei cauze. Însă în comună, ca fiind ținutul apelor și ținutul uscatului, comunitatea va trăi într-o asemenea dimensiune încât efectiv cauza unor asemenea întâmplări nu va exista. Pentru că nu va exista niciun criminal care să producă o crimă și niciun hoț care să producă un furt. Se anulează prin comunitate și acumulare în sine cauza. Cauzalul anulându-se, efectul dispare. De aceea noi vom fura de la noi înșine. De aceea noi ne vom ucide pe noi înșine dacă avem un gând de a înfăptui o asemenea faptă. Cum ai administra partea educațională a unei țări care are deficit și cu toții știm și mulți alții au încercat să schimbe Ministerul Educației prin mai multe îmbunătățiri sau upgrade-uri și n-au reușit. S-a păstrat de aproximativ 40 de ani încoace cam același sistem de operare, același modus operandi
în școală și tinerii, adolescenții, copiii învață cam aceleași lucruri fără să-și deschidă mintea către ce pot face ei din propria conștiință, din propria manifestare, din propria ființă și tot timpul apelează la ceva din exterior. Apelează să cumpere, apelează să ia servicii, să ia direcții de la ceilalți și nu se mai uită înăuntru la ceea ce pot să facă întru totul. Cum ai putea să, și prin ce legi și prin ce direcții, ai vorbi cu Ministerul Educației să facă această schimbare? Ministerul nu există. Este o corporație. Este un fals. Nu există îndrăduire pentru înființare, pentru că, în esență, nu există nimic sfânt pentru sființa, adică pentru ființă. Min și ster. Min înseamnă minereu, adică cuvânt, logos, metal, minereu, zăcământ, zicere. Și ster înseamnă ter, consecință ministerul reprezintă uterul de mamă geie, uterul terei. Care direcționează Nu este o instituție care aparține sau este condusă de o grupare de oameni. Noi, oamenii, capabili de rostire, suntem ministerul. Ministerul este constituit din noi toți participanți la această structură vie. Având un echilibru intern ca să putem să ne susținem fără să ne autodistrugem, că dacă cineva nu ne conduce de la un minister, cum putem noi să ne păstrăm într-o conviețuire și armonie măsurile și legile? Este un paradox. Ființa umană are posibilitate ca potențial de liber arbitru și alegere și în același timp este condus. România nu are nevoie de președinți. România este o ființă pentru că noi, ca ființe vii, constituim România. România nu este un înscris pe un act. România reprezintă o structură vie și ea este legea. Pentru că omul este legea. În aceste timpuri, omul trebuie să-și păstreze votul, puterea și să descopere chivotul, adevărata putere a cuvântului însuflețit. Pentru că, în esență, Dumnezeu a oferit omului cuvântul și i-a spus, prin cuvânt fă legea. Însă, anumite categorii de persoane, considerându-se aristocrates de sau la poporul ales, luarea în stăpânire, autodeclarându-se dublul lui Dumnezeu, au instituit și constituit, acum 14.000 de ani, în jurul stâncii Gibraltar, Arondajna, cu capitala la Aar. S-au autodeclarat aristocrates și au luat în stăpânire cerul și lumea, constituind dinastiile totalitare. Consecință, noi astăzi votăm păstrând unica imagine a dinastiilor totalitare, iar prin votul nostru ne-am sclavagit. Prima marcă a sclaviei este votul pe care omul îl oferă sub formă de chivot, pentru că votul său este chivotul, iar capa este însuflețirea. Cumva Dumnezeu, dublul Dumnezeu, aristocrates, castele, oligarhiile, care există pentru că există sclavi, cauză și efect, au înțeles marele mister și secretul pe care Dumnezeu l-a ascuns în pântecul femeii. Ceea ce reprezintă cu adevărat un vot, ceea ce merită cu adevărat un vot, este pruncul care se naște din pântecul femeii. Să votăm pentru copiii noștri. Ei sunt președinții care vor domni în acest dom, după cum, din cele 383 de metale care stau la baza construcției ființei umane, există domn tintendiu, un metal pentru a înțelege ca rețea neurolingvistică modul în care acest construct a fost creat. Cum le-ai debloca mintea la oameni încât să poată să priceapă și să asimileze și să practice această învățătură în care e nevoie să fim echilibrați, să nu ne autodistrugem fără să avem un conducător, ci să fim autocefale noi înșine? Prin tăcere.
tot cer. Este tot ce se poate înțelege ca învățătură din cer și dacă aș acționa, aș invita oamenii să învețe să înțeleagă. Cum ai face asta? Prin Prin- ce metode? Prin tăcere. În primul rând, românul trebuie să se privească în oglindă. Până când? Până la momentul în care simte că, într-adevăr, drumul pe care pășește este greșit. Când știe că a ajuns acolo, ce filtru are? Omul nu are nevoie de suferință, nu are nevoie să se îmbolnăvească pentru a înțelege că este greșit ceea ce face. Este suficient să se privească în oglindă. De accesibil ceea ce face, că de asta toate magazinele, farmaciile și băncile sunt la scara blocului și atunci el doar coboară, comandă pe aplicație prin catering unui restaurant din spate de la Rahova care vine cu mâncare arsă și o aduce împachetată într-o cutie de aluminiu și mâncarea a fost arsă, aluminiul a fost integrat în mâncare, omul devine toxic și cu ce să gândească? Cu siguranță eu voi refuza președinția peste toți acești oameni toxici. Eu mă adresez oamenilor vii, care din sfințire sunt sfienția și care gândesc că atunci când vor asfinți, vor apune în apus o punte către viitor. Soarele când apune, depune. Și depune întreaga experiență concret senzorială cu care soarele s-a îmbogățit pe timpul zilei. Fiecare fir de iarbă care s-a mișcat, cât soarele este pe cer, fiecare copil care s-a Zbenguit. prins în jocul său, fiecare râu care a curs în curgerea sa, este înregistrat de soare. Și astfel soarele se îmbogățește cu o experiență concret senzorială pe care l-a apus, o va depune ca experiență concret legică. Și o lasă să se dospească până mâine dimineață, când din nou vine și susține pentru încă o zi. Aceasta este creația. Și dacă ființa umană înțelege că rostul său este rostul soarelui, fiecare ființă umană ar lumina pe parcursul zilei și la finalul zilei, ca sfântă, va asfinți, depunând întreaga experiență ca învățătură. Un președinte este un om care din momentul în care va deveni președinte va uita cine este, va uita de el În folosul și se va privi în comunitatea care l-a ales pentru reprezentare. Însă comunitatea reflectă imaginea președintelui. Pentru că, în esență, o comunitate va alege, culegând întreaga experiență concret senzorială și exprimând-o prin votul său. De aceea, de-a lungul timpului, cel puțin de 40 de ani, România a fost condusă de oameni care au oglindit nivelul său de conștiință. din punct de vedere nutrițional și comercial, pentru că foarte mult din comerț consumerismul este în floare datorită rapidității care se mișcă, faptul că foarte multe legume și fructe și alimente stau pe raft enorm de mult timp și nu mai rămâne cam nimic în ele pentru că sunt scoase substanțele vii la procesare, pasteurizare, rafinare, industrializare și rămâne acolo un strat de materie inertă pe care omul mai plătește și bani pentru asta, adică este culmea ironiei. Și după aia îl ia, se duce acasă, îl desface și cu o foame negândită, neutilizată de creier, nu știe de ce este foame atât de foame, că dacă nu are substanțe nutritive, oricărui om este foame. Și mănâncă ceea ce e rapid și accesibil, că nu face niciun efort să crească o capră cum tu faci și le duci și le dai toată natura să o incorporeze în ele însele, ca după aia să servească pe tine, adică tu ca și cum mănânci natură prin animale. Ceea ce un om de la oraș nu poate să facă asta. Cum ai putea să schimbi acest acces și această conceptualizare a unei ființe umane de la oraș încât să mai pună osul la treabă, să dea din aripi în privința găsirii sau producerii hranei proprii?
Prima acțiune este desfințarea supermarketurilor. Sunt corporații imense care infuzează bani la stat cu o grămadă de taxe și ai susține țara din urma acestor taxe, pentru că bugetarii sau alți oameni care sunt plătiți de către stat, care să apere, cum e de exemplu poliția, armata sau alte funcții de birocrație, sunt susținute de către aceste impozite care vin de la marile corporații. Trăim fără ele? Este imperios necesar să alegem sănătatea pruncului din brațele noastre sau marile corporații. Ești președinte, tu ai misiunea să o intri o direcție și de ce? Pentru că trebuie un argument sau mai multe argumente raționalizate pe care omul să le priceapă că da, asta e misiunea, mă apuc de ea, ăsta e drumul, adică ce e mai important pentru mine, să fie accesibil hrana sau să-mi cresc pruncul cu elementele vii. Dacă suntem capabili să tăcem Dar e în greu. fundal, într-un spațiu pe care noi îl considerăm inaccesibil, se percep durerile, traumele, suferința, neîmplinirile și foamea poporului român. Mama este cea care rostește și fiecare cuvânt pe care îl percepem în această tăcere este a unei mame care, îndumnezeită să creeze, nu este capabilă într-o astfel de societate să ducă mai departe Sfântul Duh. Doamnă președinte, un copil care primește de la medicul pediatru astăzi lapte din comerț, că mama nu mai poate să dea lapte când nu are lactație, primește lapte din comerț, lapte pe care ea îl pregătește pentru copil și până la 2 ani un copil mănâncă 2 kg de zahăr. Până la 4 ani mănâncă 5 kg sau 4 kg jumătate de zahăr. Până la 10 ani mănâncă 8 kg de zahăr. Până la 20 de ani, aproximativ 20 de kg de zahăr un copil sau un adult în devenire deja are în corpul lui. Cum poate un astfel de om să mai fie om? Când a mâncat lapte prescris cu maltodextroză, dextroză, cu glucoză, cu zaharuri de diferite feluri, cum poate acel copil să mai fie funcțional pentru societate? Ce faceți în privința asta? Că până la urmă este un act de a elimina laptele artificial. Și cum o faceți? Oamenii, Mai exact? în rolul lor, vor transforma societatea. Pentru că fiecare om trebuie să știe rolul și rostul. Este adevărat că prima acțiune care se desfășoară, s-ar putea desfășura în acest sens, este educația, reeducarea academicienilor, reeducarea profesorilor, reeducarea clasei care se consideră o clasă doxă. Dar ei sunt deja la o vârstă înaintată, iar valorile lor sunt foarte bine stabilizate în sistemul nervos și nu o să o facă ușor, pentru că au acumulat 60 de ani de experiențe. Cum putem să schimbăm la aceea, să le schimbăm drumul, că acela nu duce nicăieri decât la propriul interes și comunitățile rămână egale cu zero, moarte de foame și leșinate în letargia proprie. Cum le facem schimbul la aceștia? Nimic nu este ascuns ființei umane. Totul este la îndemâna sa. Dar sunt neinițiați în tainele hranei, apei, conduite interioare, nu au învățătura, pentru că nu au avut acces la ea. Iar acum de pe internet găsesc niște lucruri pe care nici nu au timp să le practice, că sunt prea multe. Clasa care se preocupă de educația populației din societate trebuie educată și reeducată. Cum se face acest proces? Ei sunt conducătorii, profesori, cum ați spus, academicienii, universitarii, oameni de filozofie, de România istorie. este o corporație, deci aceia nu sunt academicieni. Este doar un concept ceea ce exprimi tu. Nu este nicio stabilă, nu există niciun zid, ci doar conceptul care sperie. Veți da afară profesori universitari care au aceste valori vechi și nefolositoare comunității Se vor crea grupări, și vor avea puterea să o facă? așa cum s-a întâmplat întotdeauna. Pentru că nimic nu ne poate fi mai drag, nimic nu se poate manifesta mai amplu ca dragostea de urmaș. Ori, prin acumulare, noi oferim o șansă copiilor noștri. Pentru că nu despre noi este vorba, ci despre viitorul nostru. Iar viitorul nostru sunt pruncii. Ori tot ce avem de învățat
Toată învățătura sălășluiește în greșalele trecutului. Cumva, poporul român, un popor misogin, în proporție de 98% religios, va realiza cu adevărat un salt, o schimbare, o metamorfoză, o transmutare, în momentul în care va oferi posibilitate femeii să îngrijească pruncul așa cum se cuvine. Cum se îngrijește un prunc așa cum se cuvine? Cu viitura plămădită? Cum mama află asta? Ce poate să facă ea? Cum plămădește ea într-adevăr o ființă care să fie demnă de a cunoaște înființarea din ea însăși? Femeia trebuie să se elibereze De ce? De cine? Cum? de ceea ce noi toți trebuie să ne eliberăm. Un cuvânt sub forma unei învățături eronate, un cuvânt proscris care a promis, dar n-a fost cel care trebuia să fie. A fost doar un prometai. Ceea ce ni s-a promis din eonul hadean. Și mai departe, când Hades a convins femeile să îl determine pe Prometeu să fure focul din cer, femeile au descoperit în esența lor această putere de persoasiune pentru că gândeau la pruncii lor. Însă nici Prometeu nu a fost promisul dat, a fost un simplu prometai, așa cum s-a întâmplat și în epoca romană, când Traianul nu a fost mântuitorul, ci doar cel care a adus un trai bun, adică comoditatea pe care noi astăzi o experimentăm și care ne-a condus la alienare mentală. Era Dacia un sanctuar al sănătății și al vitalității? Dacia era un sanctuar al femeilor. Femeile vindecă masculinul, bărbatul, și dacă românul din spațiul carpato-danubiano-pontic își dorește un trai, așa cum se cuvine, pe un picior de plai, trebuie să permită intrarea prin această gură în rai, care este în esență pântecul de născătoare. Femeia va rosti dorința ei către bărbat prin intermediul pruncului. Ceea ce naște femeia este dorința pe care o manifestă către bărbat, dorința de schimbare. E adevărat că lumea aparține bărbaților și acești bărbați care s-au creat aristocrates nu mai simt niciun gram de iubire față de pruncii lor. Însă, există o forță în femeie care până în acest moment nu s-a manifestat. În momentul în care cu adevărat femeia își va da votul, acest vot nu va fi pentru un ins, pentru un individ, ci va fi pentru propriul prunc. În acel moment există o singură șansă ca femeia să se ridice la luptă. Și în această luptă femeia va părăsi societatea. Femeile, grupările de femei vor părăsi societatea pentru că au un vis pe care îl observi în fiecare fir de iarbă, în fiecare rază de soare, în fiecare fluture care se transformă. Este visul naturii. Acest vis este în esență capacitatea femeii de a crea, fapt pentru care se va ridica la luptă. Și într-adevăr, în România se va întâmpla ceva cu adevărat când femeile vor porni pe stradă cu spada în mână și vor refuza educația sistemică pentru pruncii lor, vor refuza tot ceea ce reprezintă autoritatea masculină concretizată și manifestată prin legi, ministere, culte, sisteme, educație. Păi câți bărbați care au egoul cât casa a renunțat oare la el ca să devină din nou matriarhatul formă de conducere? Sau echilibru între patriarhat și matriarhat ar fi soluția care o propuneți? România nu are nevoie de președinți. România are nevoie de sfatul zababelor și de sfatul bătrânilor. Sfatul bătrânilor se constituie din bărbații care
au pierdut sexualitatea, violența, dar au regăsit amorțeala înțelepciunii. Parte dintre ei, la restul cum se poate redobândi? Nu există soluții pentru tot ceea ce este. General valabile. Exact. Legile generale valabile sunt pentru fizicieni. O castă care ne-a produs multă suferință. Care a fost plătită din banii țării. În Chimiștii. 1922, Archibald Vivian Hill demonstrează de manieră definitivă, irevocabilă, că în interiorul structurii organice, în interiorul celular, există apă ca hidrogen, 2 oxigen. Și din acel moment, umanitatea a pornit în medicină pe o cale a morții. Este un drum pe care am pășit, însă pentru a doua oară. După ce, pe scena lumii, a pășit Pasteur și a exprimat într-un mod eronat microzima lui Béchamp. A fost un moment în care femeile nu au avut acces la cunoaștere, la știință. A fost un moment în care, după Inchiziție, când nu s-au omorât vrăjitoare, ci pur și simplu mamei femeii, pur și simplu i-au fost furate capacitățile și rostul și a fost înlăturată. De aceea femeia ancestrală, care păstrează de la prima femeie apele sale, nu aparține în esență acestei societăți, indiferent cât de profund și teatral își joacă rolul, femeia nu a aparținut niciodată acestei societăți. Însă a păstrat în secret, înfricoșată de moarte, dorind să supraviețuiască atât ea cât și pruncul ei, și a jucat acest rol pe care i l-a oferit masculinul. Însă mâine, dacă există femei puternice, de ele se vor lega ca într-o ie toate celelalte. E ca și cum această femeie, care a fost industrializată, a fost deposedată, a fost educată, manipulată, iubită și înșelată, s-ar fi aplatizat. Însă nu. Există în femeie o durere ancestrală care se poate activa la primul strigăt. Și paradoxal este că această femeie, la începuturi, nu a fost însămânțată de un bărbat, ci de însuși Duhul Sfânt. De ca și cum între femeie și bărbat nu există legătura care credem noi că există. Există o legătură care trebuie să fie. De ca și cum această istorie care trebuie să fie este o dimensiune la care noi nu avem acces. Dar femeia știe, pentru că prin trupul ei intră Duhul și se transformă în materie. Ori ea, deținând și purtând această cunoaștere, va avea forța, înțelegerea, dar și puterea necesară de a destructura, de a lovi, de a sfărâma, pentru că atâta timp cât ești creator, ești și distrugător. România nu are nevoie de președinți, are nevoie de femei care își poartă pruncul la sân. Din ce să trăiască? Din ceea ce bărbatul a fost menit. Menirea lui este să ofere sprijin femeii pentru ca ea să ofere educație pruncului său. Bărbatul se duce la sală și după aia își face manicura și pedicura și eventual se mai epilează pe piept din când în când. Și la muncă se dă mare că știe și că face. E o generalizare pe care o putem exprima în foarte multe cazuri. Care sunt funcțiile pe care un bărbat și le poate reatribui lui însuși ca să fie demn de ceea ce ai spus? Din păcate, masculinul și-a atribuit un rang pe care nu-l poate manifesta. Se crede regnu superior din rangul său? Mult mai mult de atât. Autodistrugător, În de altfel. Trinitate este doar El cu Tatăl și Sfântul Duh. Și Doamna când apare? Din păcate, Doamna nu face parte din acest scenariu. De aceea te întreb, despre ce societate vorbim?
despre ce tipologie de oameni. Care se întoarce la adevărata sursă pe care a avut-o de zeci de mii de ani încoace, în care unitatea se face din două forțe, nu doar una care se manifestă, nu doar a bărbatului. Educația este a femeii. Femeia este cea care educă pruncul, pentru că pruncul ce a izvorât din pântecul ei s-a hrănit cu pântecul ei. De aceea, în această curgere care este timpul, femeia este canalul de comunicare între materie și non-materie, între divin și profan. Ea este în același timp și păcatul, dar și sacralitatea. Ea este, în esență, o concepție în partenogeneză. Ea este apa. De altfel, tu te-ai născut din apele mamei tale. De aceea porți în tine istoria apei de la începuturi, care, prin simbolistică, se raportează la femeie. Femeia conține o geometrie în structurile sale cele mai profunde. Ca femei și bărbați, noi suntem diferiți. Cumva, femeile au deținut la un anumit moment supremația, și fie că ne referim la supremația la nivel cosmic sau la nivel de spațiu carpato-danubiano-pontic, ne referim la preotese, la împărătese, la zababe, la dochi, la ilene, la cosânzene. Ne referim la oceanul planetar Namu. Pentru că, în urmă cu 7000 de ani, Hammurabi a gândit, genial, să reducă elementele naturii și materia la concept. De aceea a transformat oceanul planetar Namu într-o zeiță și apele dulci cu care s-au amestecat plămădelile în zeul Apsu. Apsu. Fapt pentru care noi astăzi, în cosmogonie, antropologie, în mitologii, nu facem altceva decât o besmetică. Societatea trebuie să reînvie etica basmului. Pentru că doar în etica basmului femeia a rămas neîntinată. În biserică a fost pedepsită, a fost înlăturată, a fost desconsiderată și pe umerii săi a purtat de-a lungul timpului, prin religii, dogme și altare, întreaga vină și vinovăție a păcatului. Însă în basme femeia a rămas neîntinată, în mitologii, în antropogeneze, fapt pentru care unica marcă a unei femei care a atins minunea din mit este basmaua. Basmaua de pe creștet este basmul. Și tot ce se poate păstra, etic și moral, este în acest basm de altădată când femeia reprezenta cu adevărat puntea dintre Dumnezeu și bărbat. Noi astăzi nu mai facem basmul, facem besmetica. Noi astăzi nu mai facem zapaxul, facem zăpăceala. Cumva, societatea este o reflectare a besmeticii și a zăpăcelii dintr-un singur motiv. Femeia și-a pierdut rolul și rostul. Petre Ispirescu, la 1870-1880, când a luat din toate colțurile și cătunele României toate basmele pe care le-a pus în cărțile sale, le-a luat de la femei. Le-a luat de la babe, le-a luat de la vrăjitoare, de la oameni care erau foarte simpli, dar 90% dintre basmele acelea au fost transmise de femei. Și astăzi, când citește o mamă basme copilului, vin prin sursă maternă. Și Petre Ispirescu știa cum să tălmăcească, știa cum să intre în grațiile unei babe care să-i povestească din tainele vechii Românii. Femeia este puntrea dintre Dumnezeu, dintre virtual și materie. Ea este reprezentarea materului și ea este deținătoarea matlaserului.
ca tot laser. De altfel, tot ceea ce s-a creat ca înțelepciune, altădată babiloniană, ca fiind aparținătoare Babilor, însă babii au creat o învățătură. Din păcate, învățătura pe care ei au construit-o pe verticală s-a spulberat pentru că au exclus din această construcție monumentală Momida, creând piramida. Au exclus din această învățătură, din această cunoaștere femeia, fapt pentru care turnul s-a spulberat, s-a dărâmat. Istoria se repetă. Ce-i face cu, doamnă președinte, cu religia pe care oamenii o transformă în ceva, o consacrare, o ofrandă pe care ei o aduc în fiecare duminică, să spun, când merg la slujbe și ascultă liturghia? Ce ați face cu mii de biserici pe care România le are și unde oamenii cât de cât își găsesc o oarecare liniște și o oarecare înțelepciune acolo, că le mai spune alocuțiunea preotul la sfârșitul slujbei și pleacă investigați cu o anume plăcere și bucurie timp de 20-30 de minute până când le tai un iepure calea și odată se enervează și apare din nou instinctul acela că pe cine mai omorâm astăzi, ce bucăți din noi mai distrugem, ce mai cumpărăm de la magazine, ce pofte ne mai satisfacem, pe cine mai invidiem, mai furăm și mai ne irităm. Gândim pozitiv pentru că suntem literalmente negativi. Ne iertăm permanent și căutăm iertarea tocmai pentru a putea păcătui din nou. Cumva, toate aceste constructe care se vor spulbera, așa cum s-a spulberat și turnul din Babel, sunt o găselniță a energiei masculine care niciodată nu a înțeles cum femeia este canal de comunicare între Dumnezeu și prunc. Pentru că preotul spune că femeia are prea multe emoții și nu poate să aibă stabilitate, un echilibru, să susțină casa, gospodăria și mediul. Femeia este unica capabilă să transmită o cunoaștere ancestrală pruncului din pântecul ei. Așa cum femeia a transformat o sămânță într-un făt frumos, tot astfel femeia este canal de comunicare de la Dumnezeu către materie. Ceea ce a dorit masculul, care s-a proclamat preotia ca popă, nu mai mult decât un pop din gard, ceea ce a dorit masculul, îmbrăcând haina neagră, rochia neagră a femeii. Patrafirul are multe culori, în funcție de grad și de demnitate. Este imperios necesar să ne amintim etapele formării poporului român. Și pe care vreți să le revitalizați. Să înțelegem de ce femeia s-a îmbrăcat în negru, pentru că la un anumit moment a apărut jalomisul, care este jalea. La daci, moartea era o bucurie și nașterea O jale. Ori, cumva, acest jalomis păstrat în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, sub denumirea de Ialomița, reprezintă o reminiscență, așa cum tot ceea ce este rit, cunoaștere, tot ceea ce reprezintă cultura ancestrală strămoșească se păstrează ca denumire în localități. Capacitatea femeii de a transforma un virtual într-un cuvânt material au fost oferită de Dumnezeu. De ce Dumnezeul masculin a ales femeia pentru a reprezenta capacitățile sale? Pentru că fiecare femeie este un Dumnezeu care creează. Oare cumva în ceea ce reprezintă runarea, descoperirea adevărurilor ancestrale scrijelite în piatră, când pe tăblițele din Simeria altădată, astăzi Sumer, s-a impregnat imaginea
unui Enlil purtând o conversație cu o femeie. Să precizăm că Enlil era unul din zeii culturii sumeriene, care a preluat stăpânirea pământului de-a întregul, și Enki, de unde a venit Enkidu în Gilgamesh. Cumva, tăblița păstrată în cultura noastră și decriptată eronat de Zecharia Sitchin rostește povestea unei capacități de gândire în femeie cu mulți înaintea bărbatului. Capacitatea neurolingvistică a femeii este evidentă prin această imagine, însă se traduce ca o capacitate de a prolifera substanță, gând și cuvânt, de a procrea. Femeia a fost investită cu codul neurolingvistic de a rosti întâiul cuvânt și această rostire este un prunc. Cum să-și aleagă o femeie din propunerea de a fi în egalitate bărbatul cu femeia, cum să-și aleagă bărbatul și prin ce criterii încât să fie el alesul și să ducă mai departe seminția pruncului pe care mama îl naște în folosul viitorului, care ar trebui să fie filtrele și cum să ajungă să fie ea ca să atragă un bărbat de o asemenea specie înaltă în această nouă comunitate. În esență, pe scena universului se joacă aceeași unică poveste. Același dor al Tatălui, pentru că dorul este al lui Dumnezeu, pentru că ceea ce a creat El ca potențialitate în egalitate este femeia. Dorul este al lui Dumnezeu și modul în care Dumnezeu și-a exprimat dorul este femeia. Cumva femeia caută în fiecare bărbat acest dor al lui Dumnezeu și ea are capacitatea de a zeroriza. Ce înseamnă? Este conceptualizarea unei conștiințe orgasmice. Este momentul în care, prin starea orgasmică, îl determină pe bărbat să uite că este bărbat. Această stare de zero este o stare de ro și hero, pentru că în limbajul traco-getodac consoana Z se formează din DH. Din acel moment, din momentul orgasmic în care bărbatul uită cine este, se creează cu adevărat un îndrumător și un hăruitor ca Dero și Hero, cu har și dar, cu drum, pruncul. Care ar fi schimbările pe care le veți implementa în iubirea de Dumnezeu? Și cum să ajungă oamenii să cunoască această trăire în virtutea ei, în puterea ei? Din păcate, oamenii s-au dezumanizat și dezumanizarea este exprimată în basmul Sarea în bucate. Omul și-a pierdut capacitatea de cuvânt pentru că sarea în bucate înseamnă sari în boca, adică o stare electrolitică a apei în cavitatea bucală. Pentru că, în esență, creația se naște din cuvânt și izvorul de apă și sare, care este clorul, care mai târziu a făcut clerul și care a supus umanitatea, nu reprezintă altceva decât codul din oceanul planetar sărat Namu. Clorul, devenit cler, să stăpânească, ne-a opacizat claritatea. Și mintea nu mai are acces, creierul nu mai are acces la aceleași rețele neuronale prin care să se înțeleagă sau să caute, să deducă, să priceapă, să memoreze eterna zămistire din care el vine. Digestia. Care e în relație cu modul cum gândim și cum gândim este relație cum digerăm. Exact. Digestia este o modalitate de a prelucra substanță gând. În esență, diget, pentru că S este un TH, jetul este, prin învățătura getusa, capabil să decripteze
ceea ce cu 2500 de ani a afirmat Hipocrate. Ori cumva, capacitatea de hrănire este legea supremă a ființei umane. Care ar fi primele lucruri pe care le-ați pune așa ca o foaie pe frigider în casa Apă. fiecărui român? Apă de care? Apă. Este momentul în care oamenii care trăiesc în orașe să beneficieze de o apă structurată, vie, biodisponibilă. Păi îmi spuneați că acum România o vinde, înainte de președinție, în Japonia o vinde ca apă hexagonală, în China sau în alte locuri îndepărtate. Este adevărat că apa hexagonală se produce de mai bine de 20 de ani în România, fără ca românul să aibă habar. Pentru că acest habar l-a determinat pe român să caște gura la spectacol și să devină un spectator și prin această calitate de spectator să-și piardă calitatea de potențial, calitatea de dictator, unde dictarea reprezintă o scriitură coerentă și clară, fidelă a cuvântului lui Dumnezeu. De aceea România și românul de astăzi are nevoie de un dictator, iar acest dictator nu poate fi decât femeia. Cumva România are nevoie de apă și izvoarele care ne sunt decriptate prin scriitura Tracageti Hristo Coma Setora Mai Tsiad Gutan Mesia în Sar Misegetuza, pentru că Sar înseamnă tar, înseamnă izvor. Aceste ape trebuie să ajungă prin acumulare pe masa românului care trăiește în cimitire pe verticală. Cumva, președintele, cu tot ceea ce reprezintă Consiliul de Sfat, cu tot ceea ce reprezintă Consiliul de Împăcare, cu tot ceea ce reprezintă mințile luminate și mamele amazoane, trebuie să descoperă cea mai pertinentă, realistă și binefăcătoare soluție pentru a oferi românilor apa vie. Mi-aduc aminte că am fost în multe locuri pe această planetă, în palate, în castele, în lăcașuri unde locuiau înainte mai mari conducători ai lumii și toți aveau sau toți își construiau astfel de lăcașuri sau de case foarte glorioase și foarte frumos aranjate în arhitectura lor, lângă izvoare binecuvântătoare și vindecătoare. Nimeni nu avea apa pe care satele de lângă o aveau, aceia aveau altfel de apă, dar toate aceste locuri unde se pot vedea astăzi și în toate țările din lume există ape diferite. Ei știau înainte că acea apă îi tămăduiește, îi vindecă, îi face să gândească altfel, îi face să decidă altfel. Azi de ce nu se mai știe asta? Pentru că apa reprezintă miracolul uitat. Pentru că astăzi ne hrănim cu vorbe goale ce din coadă vor să sune. Și după aia bem apă de la PET. Și cum se mai leagă? Suntem filozofi, suntem academicieni, suntem politicieni, suntem terapeuți, însă din păcate suntem într-atât de sărăciți de esență, încât nici noi nu mai suntem capabili să ne recunoaștem pe noi când ne privim în oglindă. România și-a pierdut demnitatea. Un președinte va închide granițele țării. Peste aceste granițe, în exod, nu ar trebui să treacă nici măcar o picătură de apă, nici măcar un cristal de sare. Sarea și apa sunt hrana primordială a poporului român și noi am fost hăruiți să fim rostitori de întâi cuvânt. Această tină din întuneric ne va întineri și noi suntem meniți ca popor descoperitor și deținător
a medicinei ancestrale. Poporul român, prin bogăția incomensurabilă, prin comoara pântecului de Mamă Gee din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, va oferi depon în Pontic, adică podul, către tratare, către vindecarea întregii umanități. Cuvântul se creează din apă și minereu, iar cuvântul pe care noi îl sorbim prin fiecare înghițitură de apă și pe care îl formatăm gustând din fiecare cristal de sare este cuvântul care prin vreme va vindeca întreaga umanitate. Mi-am permis să mă servesc din termosul dumneavoastră cu niște lichid, că nu știam exact ce este acolo și am pus în această cană și am fost uimit să văd că este apă sărată, ceea ce, cunoscând cam câte grame are un om nevoie să consume într-o zi și câtă glucoză de fapt el consumă, că ați afirmat că un om consumă mai multă glucoză și zaharuri decât sare, pe care oamenii care își schimbă această alegere și mai multă sare pun în sistem și mai puțină glucoză vor trăi mai mult, iar cei care mai pun mai multă glucoză și mai puțină sare vor trăi mai puțin. Cum veți trata oamenii în câteva cuvinte în viitor, în această direcție a președinției dumneavoastră? Care vor fi acele elemente? Ați spus apa și sarea, să-l punem pe frigider, să spun câteva elemente care să fie demne de a fi consumate pentru întinirire, pentru zămislire, pentru plămădire, pentru întoarcerea la ființa sacră care șade noi și doarme de multe ori fără să fie trezită. Veganismul Îl tăiem, se adică creează, pentru că în esență consoana V se creează din B și H, astfel se creează veganism și hebanism. În consecință, hiba este veganismul. Veganismul este o gândire totalitară, este modalitatea prin care aristocrații au condus lumile. Exact, chiar și citesc din nou Asclepios și acolo regii și împărații și cuceritorii, care erau niște oameni care într-adevăr aveau o forță colosală pe vremurile alea, acum 2500 de ani în Grecia, în Macedonia, consumau hălci imense de animale care tocmai le frigeau și le puneau la proțap și la roabe și robi și sclavi dădeau fructe și legume, că așa trebuia întreținută încă de atunci populația, fructe și legume, și să nu cumva se atingă aceștia de lucrurile esențiale. Ceea ce reprezintă cu adevărat vegetul, care este vegetarianismul, reprezintă o viitură din jet. Însă vegetarianismul nu se referă la modul în care oamenii se hrănesc, ci la modul în care oamenii trăiesc pe acest picior de plai, pe această gură de rai. Pentru că noi, din totdeauna, prin populațiile abioi, artilo, am fost crescători de animale. Totemul nostru a fost berbecul. Berbecul din Carpat. Carpatul este patul și doar patul este hiba. De aceea, vegetarianismul nu reprezintă altceva decât modul prin care aceste populații au reprezentat populații de regenerare, mă refer la populațiile din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, care, fiind atât de viguroși, atât de vioi, au reprezentat populații de regenerare pentru neamuri sărăcite, cum a fost neamul Atlant. Rama Atlantul a căutat un ADN de regenerare pentru populația sărăcită din Atlantida. Și după destrămarea Atlantidei, destrămarea epocii zeilor și scufundarea Atlantidei, Rama, împreună cu ramaniții, a căutat o populație de regenerare și a găsit în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic populația care suntem noi astăzi. Noi suntem descendenți din îmbinarea geneticii atlante și geneticii care se găsea în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic. Noi suntem Ana. Al lui Manole?
Da, a lui Emanuel. Ana este ADN-ul care țese ia evolutivă. Mitul meșterului Manole vorbește despre o construcție care metaforic, metamorfic reprezintă ființa umană. Este nevoie de o ană, de o proteină adeneică, este nevoie de un construct proteic pentru ca acest templu, această cetate, acest altar care este ființa umană să poată evolua în viitor. De aceea, construcția lui Manole s-a ridicat doar prin sacrificiul Anei. Acest sacrificiu nu reprezintă altceva decât modul în care noi am evoluat în era paleolitică. Noi suntem consumatori de proteină, iar proteina este activată în apă. De aceea, în momentul în care noi consumăm această apă, așa cum a fost oferită de Dumnezeu și de construct în forma sa hexagonală, noi Prin apă de ploaie? consumăm cuvântul lui Dumnezeu. Apa de ploaie nu reprezintă altceva decât modalitatea prin care acest pământ se curăță, se regenerează și se restructurează. Apa destructurată este restructurată și readusă la geometria sa prin nor, prin ploaie. Doi embrioni se ciocnesc și se creează ploaia, dar picătura de ploaie adeneică, fibonaccică, așa cum rostea Moșion, nu reprezintă altceva decât o picătură de cuvânt divin. Aveți, cum se spune în limba română la cartier, aveți spate să țineți România când o să fiți zgâlțâită de alte sisteme din afara ei? Că de obicei conducătorii au pe cineva ca o întreagă echipă de oameni care îi apără de diverse atacuri și diverse lucruri care se pot întâmpla președintelui. Și vă veți face astfel de backup-uri? Mi-a apărut în imagine Nichita Stănescu. Răspunea că eu nu sunt bătrân, sunt străvechi. Strămoși. Noi, în esență, avem înscris în ADN-ul nostru această capacitate de moșire. Și noi suntem moașa umanității. Cumva, cu fiecare naștere pe care o moșim, o nouă moarte se înscrie și această apunere a făcut dintotdeauna geții nemuritori. Deci, cumva, moartea este singura modalitate prin care, cu adevărat, un om rămâne rămas ca mântuitor, ca erou în memoria unui popor. Păi și arta de a muri o mai învață de undeva? În timpul vieții? Arta, care este moarta, care este moartea, descoperită de Făt Frumos, nu reprezintă altceva decât o asfințire. Cumva, noi descoperim în această cutie a Pandorei, la care am ajuns ca vântul și ca gândul, pe iapa înaripată, pentru că iapa este cea care zboară apa, înapoi, într-un trecut într-atât de îndepărtat, de unde începe viitorul. Și tot ce ne amintim este viitorul. Să ne reamintim viitorul, cumva această artă de a muri este veșmântul, sutana, straiul sfânt al unui erou. De aceea, astăzi, există lideri, dar nu mai există eroi. Există lideri de opinie, dar nu mai există eroi. Există politicieni, dar nu mai există eroi. Un politician care promite unui popor nu reprezintă altceva decât o marionetă care defilează în fața unei adunări de sclavi. Până îl revitalizăm pe Badea Cârțan,
care a plecat pe jos la Roma ca să arate într-adevăr cine a fost Dacia. Eu vreau să o felicit pentru ceea ce faceți în această formă de președinție pe care astăzi am pus-o într-un scenariu de demn de a vă vota în viitor când veți candida, dacă va veni timpul și vremea, și veți considera că este o opțiune bună pentru această sfântă și glorioasă patrie în care ne-am pus fundul în ea și cu ea stăm. Și o să fac toată susținerea și propunerea ca să fie realizabile lucrurile pe care le-ați grăit și le-ați tăinuit înăuntru, încât să fie demne de a ajunge pe mesele și pe acizii dezoxiribonucleici ai fiecărei ființe care sălășluiesc pe această patrie și nu doar, și să fie demn să-și conducă gândurile și trăirile către cine sunt ei de fapt înăuntru lor, având apă bună, având hrană bună, având naturalul ca mijloc de comunicare și având mai puțină mândrie că asta nu prea face bine. Ceea ce înseamnă că pentru dumneavoastră aveți susținerea mea mai departe în tot ceea ce se întâmplă să organizați, fie în comunități, fie în demnități, indiferent de grade și de ordine. Și vreau să știți că aveți un sprijin loial în ceea ce înseamnă conducerea și organizarea unui sistem care să creeze echilibru, comunități sincere, oameni care să țină mai departe un volum de muncă, de seriozitate, de bun simț, de smerenie, de simplitate, de natural, întru totul pentru această glie. Și îți mulțumesc, Gabriela Braniște, pentru asta. Mulțumesc! Dragi prieteni, pentru că ați asimilat un concept pe care îl putem pune în slujba voastră doar dacă vă organizați înăuntrul vostru să luați lucrurile simple, și acest scenariu a fost destinat încât să arate fiecărui individ din România că există șanse, am fost binecuvântați cu această șansă și dacă tot am fost binecuvântați cu ea, să o ingerăm și să ne hrănim cu ea întru totul, nu doar părți sau bucăți, asigurându-ne doar confortul, ci să ne îmbrăcăm cu această mantie a Pământului Sfânt unde suntem încă pe el și să-L cinstim cu cele necesare, cum și El ne cinstește zi de zi cu ceea ce ne dă din apă, din hrana Lui, din energia Lui, din sfânta Lui putere, și să căutăm lucrurile simple fără să mai dăm timpul nostru cheltuit pe niște hârtii care au valoare, care se numesc bani, unor magazine care de fapt ne dau hrană mai puțin bună, mai puțin utilă, ci să ne întoarcem la lucrurile simple pe care le mai putem lua din munca noastră proprie sau de la vreun vecin pe care îl plătim consistent ca să ne o dea dacă nu aveți voi timp să o faceți. Gabriela Braniște a fost astăzi într-o poziție de conducătoare care a spus și a adus la a voastră veridicitate că nu va conduce prin impunere și decizii și autoritate, ci prin egalitate, echilibru și consimțământ al celor două clase, bărbat și femeia, încât să ajungă la cea mai înaltă posibilitate de sfințenie, el cu ea și ea cu el întru totul, pentru că în legea cuverturii unde se spune că bărbatul se ia femeia și femeia se ia bărbatul să devină o singură carne, într-adevăr este una reală. Dragi prieteni, la revedere!